uite așa se scoate șparanghelul. Du-te mai la distanță, pulă, nu lângă mine. Sapi după el, bași cuțitul, l-ai tăiat. Îl pui în ladă. Lada o porți după tine cât e rândul e lung. Lada poate să aibă 15 kg. Ai șansa să porți lada aia după tine toată ziua și să nu câștigi 20 de euro. Sau dacă rândul are 700 de metri cum e la cai, mergi pe un rând, faci 3 sferți de ladă, care e peste 10 kg și te întorci. Corect, așa e. Și porți ăia 10 kg în creștere, până ajungi în capăt. Aici rândurile cele mai scurte, cred, nu? Da, așa e. Cele mai scurte rânduri. Hai că vezi, Pepe? Dar când făceai un mormânt la unul, cât am săpat ații? Aha. Mormânt făceam. Da. Ce gros e, vezi, ăsta e Dar banul. până faci 100 de kg ca să ai 50 de euro. 2-3 zile. Am cum e vremea asta. Nu? Da. Ce să faci? Las că nu murim. Mai avem 2 săptămâni. 12 zile, nu 2 săptămâni. Eu sper să mai am 2 zile până mi-ajung actile, că altfel îmi bag pula, mă duc cu poliția acasă. Asta e ultimul sparanghel. De pe ziua de astăzi. Corect. Astăzi nu mai pupi am făcut altul. 3 euro, fraților. Uitați, 3 euro pe un rând de un până la tractori rândul. Ăsta e șparanghelul. Ăsta e. Ia uite cum arată el. Așa arată el. Asta e prostia care am făcut-o eu, să vin aici la lucru cu speranța de a câștiga niște bănuți, dar de data asta am făcut o mare greșeală. Pentru că am venit într-un loc și într-un sezon în care nu se face, într-un loc și sezon în care nu se face șparghelul, și am venit la niște oameni care se comportă cu noi ca cu animalele. Ia, fraților, ia, vedeți? Ia după atâtea rânduri, după 5 rânduri de zile. După 5 rânduri, fraților, vezi ce Deci tot un dezastru, de-abia aștept să mă duc acasă, să scap de tot și nu mă mai interesează și cât trăiesc eu, nu o să mai lucru în agricultură la nimeni, numai pentru mine. Atât, numai pentru mine o să mai lucru în agricultură. No. După anul trecut, anul în care am fost foarte mulțumit. Cred că ăsta e ultimul reportaj făcut de mine pentru Curința. 5.000 de kg are și mai sunt încă 14 zile de lucru, 12 zile are 5.000 de kg și media pe 2 luni e 4.000 de kg. Bine, avea 6.000, dar nu mai are ce să spună rost cu spetă. Da, e valid. O scos de șparghelul, ea nu mai este. Asta o fi anul viitor. Da, la anul când mai vine el. Asta e. V-am lăsat Hai că nu v-am lăsat, stai să vă arăt în lăz. Să arăt până la sfârșit. Cum trebuie tăiat și cum trebuie așezat în ladă.
Da, uite, Le dau. tamba noastră. Astăzi suntem șmecheri, astăzi nu am venit cu John Deere-ul astăzi. Să știu că fac videoclip. Ăsta e Călin. Nu știu unde l-o găsesc Sorin. Ăștia sunt talibanii. Bună ziua, domnul Pepe! Bine ați venit să ne filmați! Paragele l-ai filmat? Da. S-a dus Samu. N-ai venit mai uite. Ce s-a dus? L-am tăiat. No, eu tăiat. Vezi, trebuie îndreptat și pus în lată. Gata că ne grăbim.